Merge banda. Pentru în seara asta, marca Fulger, iubită de români, numită Opel sau Opel. Depinde de fiecare cum vrea să-i spună. Cu mici probleme estetice, cum ar fi farurile mătuite din cauza căldurii. Înainte, în anii 90 și nu numai, se foloseau geamuri și faruri de sticlă. Dar se pare că proiectorul e de sticlă și rezistă mai mult în timp. Din cauza soarelui, vedeți cum s-a mătuit tavanul. Eu zic că iese la polish. Știți povestea cu Opelul, că mai mănâncă ulei, 1 litru la 1000 de kilometri, după spusele proprietarului. Uitați ce am consumat până acum, Nesti, să nu avem probleme. După cum îmi spuneam, farurile erau mult mai bune de sticlă, nu de plastic, din mai multe motive. Dar acum sunt făcute de plastic pentru siguranță, la accidente, pentru pietoni. Mașina de față vine cu jante de aliaj pe 15, cred, sau 16, și cu panchetul Confort. Motorizare 1.6, 101 cai. E o putere, aș spune, chiar suficientă. Nu vă gândiți la viteză mare. Mașina n-a fost construită pentru așa ceva. Mașinile acestea din general sunt aduse din Germania, Polonia, Franța, chiar și Olanda. Mașini de familie. Aceasta vine cu pachetul Confort, după cât am spus, cu mici probleme estetice, iar consumul este în jur de 10. Iar americanul are o vorbă: ce nu consumă 10 nu e mașină. Jantele dau chiar bine pe mașină. Avem și preșuri de noroi. Și partea amuzantă, un muștuc pentru dușmani, care este, deci subliniez, care este mulți, să știu ei acolo. Numărul n-a vrut să arate proprietarul, dar cred că vă dați seama după filmare vârsta lui. Ce să zic, că o vin cu în continuare mai târziu la platoul de filmare, unde v-am obișnuit cu filmarea E46 lui. Acum vine și un Opel la atelierul nostru de filmare neprofesională pe piatră cubică.